Ce faceți, mă, prăduitorilor? Uite ce să fac. Aici, în decorul ăsta corect, cocaină frumos de jur împrejur, pe barosăneală, dar la toți băieții. Voi ce faceți acasă, la căldură, la astea? Vă încălziți la reșou, Ce să faci, mă? V-ați făcut și voi un vin de la fiert îndoit cu apă și cu praf de scorțișoară, așa cât ați mai avut, da? V-ați făcut, nebunilor. Pufoaică de aia cu piper, a? V-ați făcut. Ce să faci, mă, mâncați? Și dacă vă dau mintea mea, voi corpurați, n-am aici, nemun. Aia, mă, prăduitorilor. Ce să... Ia... Dar ce... Ce avem... Ce ai făcut, mă, nene? Ce e aici, mă, nene, mă? Ce crezi, tati, învechit de 30 de ani? Frumos, elegant. Marți, a 5-a zi de weekend, cum place mie să-i zic. Hai, vă pup, aveți grijă de corpurile voastre, eu mă duc să mă dau cu săniuța. I'm in love with the coco. I'm in love with the coco. Dale, nu tu intru